Cea mai clasică situație în care un brand își atacă în mod direct un competitor aparține probabil cazului Pepsi versus Coca-Cola, care au transformat în trecut jocul comunicării într-un adevărat ping-pong, urmărind campanii absolut fabuloase în care unul dintre branduri făcea o satiră savuroasă la adresa celuilalt brand. Vă las un link în descriere ca să vă bucurați puțin de o astfel de reclamă. A început cu multe zeci de ani în urmă dansul ăsta între cele două branduri. Dar de ce au apelat la o asemenea soluție? Pentru că în industria băuturilor răcoritoare erau foarte mulți jucători, iar cei doi, dominând categoria, atunci când lansau o conversație, consumatorul era absorbit de ea și martor fiind la această confruntare, simțea nevoia să-i dea dreptate unuia dintre ei. Povestea funcționează cu o punere în scenă ușor satirică, apelând la umor, în care unul dintre branduri vorbește mai degrabă despre calitățile lui și nu despre defectele concurentului în mod direct. Pentru că dacă te uiți la reclama Godfather a celor de la Pepsi, observi o confruntare cavalerească, care îți face plăcere. Strategic vorbind, metoda de comunicare este o ușoară scamatorie, ceea ce fac cele două branduri focusând piața pe confruntarea lor, pe ping-pongul dintre ei, este să-l determine pe consumator să uite pur și simplu de ceilalți jucători. Practic, ei depun un efort comun pentru polarizarea pieței. Ori bei Coca-Cola, ori bei Pepsi. Și uite de ceilalți. Cam așa stă-s treaba cu exemple internaționale pe care le avem în privința atacului direct către un brand. Vedem pe piață în momentul ăsta, pe panourile publicitare, niște promisiuni care se încadrează în ideea celor de la Carlsberg, probably the best beer in the world. Adică produsul livrează într-o măsură cât de mică beneficiu promis, în așa fel încât consumatorul ajunge să-i accepte linia de comunicare și să o mute la nivelul identității. Este vorba despre companiile aeriene low cost. Ce a văzut consumatorul român an și an la rând? Păi, ne uităm pe stradă și vedem doar că cu doar 19 lei zbori până în nu știu ce colț al Europei. Și în realitate, în momentul în care își caută bilete de avion la o companie low cost, consumatorul descoperă că foarte multe dintre bilete rivalizează costurile companiilor obișnuite. Te întrebi unde sunt până la urmă biletele alea cu 19 lei când ai nevoie de ele. Evident, nu putem să-l contrazicem pe cel care desenează o platformă de comunicare a unei astfel de companii low cost. Dar așezarea unui astfel de discurs a tuturor jucătorilor într-un interval atât de lung în care consumatorul se tot lovește de această înșelare a așteptărilor face ca la un moment dat să nu mai creadă atât de tare în povestea asta. Și există o companie aeriană, Ryanair, care a pornit o campanie relativ similară cazului Coca-Cola-Pepsi pe spatele unui alt jucător, întâmplător pe spatele operatorului tradițional românesc Tarom. Cu alte cuvinte, Ryanair a spus că prețul unui bilet Tarom acoperă 10 bilete Ryanair. Poate au dreptate, dar mă îndoiesc. Și nu despre asta discutăm, ci despre alegerea strategică a unei astfel de direcții de comunicare. Acum, eu accept și sunt de acord că Tarom este o companie care a jucat așa cum nu ai o companie de stat poate să joace. Dar cu toate astea este compania cu care mulți dintre români s-au urcat în avion pentru prima dată în viața lor. Este unul dintre brandurile simbol și e foarte puternic asociat listei de simboluri naționale. Și evident, nu vorbim acum despre calitatea serviciilor, ci despre branding. Nu degeaba spune folclorul popular că cei mai buni piloți sunt la Tarom. Dragă Ryanair, eu nu cred că a fost o mișcare potrivită o astfel de campanie și dacă nu cunoști foarte bine piața din România, vedem imediat de ce. În primul rând, vorbim strict despre categoria din care tu faci parte. Acest beneficiu al prețului, luând în calcul experiențele pe care le au consumatorii când văd că dau cu mult mai mult ca să ajungă la o destinație, acesta este un beneficiu asociat categoriei și numelui categoriei, low cost, care este livrat din ce în ce mai puțin. Cu alte cuvinte, nu este un element de atât de mare încredere. Apoi, cum ziceam mai devreme,
Tarom reprezintă o companie demodată, cu o bază materială șubredă, dar reprezintă unul dintre brandurile îndrăgite de către români, fiind asociat puțin și valorilor naționale. Are tricolorul pe el. Este o bucată din Românie. În momentul în care tu faci un atac atât de direct, asocierea este absolut firească între brandurile simbol ale României și atacul la aceste valori. Noi acceptăm să facem mișto de noi înșine, dar nu ne prea place să facă alții mișto de noi. Dacă ai văzut campaniile celor de la Ciocolata Rom, care și acolo vorbim despre un brand tradițional care poartă tricolorul pe el. Acolo satira este absolut firească. El face mișto de el însuși. Probabilitatea ca această campanie Ryanair să deranjeze consumatorii este mare, într-o epocă a tendințelor naționale și chiar naționaliste. E adevărat, cei din țara românească și din Moldova sunt puțin mai deschiși la satiră, atacuri între branduri și la ironii. Dacă întreg munții în Ardeal, nivelul de toleranță pentru astfel de abordări este și mai scăzut.